Preasfântă Doamnă, milostivește-te spre toți cei care cinstesc într-o tot sfânt numele Tău și tuturor arată-le tot puternicul Tău acoperământ și sprijinire. Păzește în bunătate pe cei care până la sfârșitul lor cel mai de pe urmă viețuiesc în dreaptă credință și arată cinstită petrecere. Pe cei răi buni îi fă, pe cei rătăciți pe calea cea dreaptă povățuiește-i. La orice lucru bun și plăcut fiului tău, ajută-i. Orice lucru rău și potrivnic lui Dumnezeu, strică-l. Celor care se află în nedumerire, trimite-le lor din cer ajutor nevăzut și înțelepțire. De ispite zmintele și pierzare scapă-i. De toți oamenii cei răi și de vrășmașii cei văzuți și nevăzuți, apără-i și păzește-i. Cu cei care călătoresc împreună călătorește. Celor din lipsuri și din foametele fii hrănitoare. Celor care nu au acoperământ și adăpost, le fii acoperământ și scăpare. Celor goi dă-le îmbrăcăminte. Celor obișduiți pe nedrept și prigoniți, le fii sprijineală. Pe cei care rabdă clevetire, bat jocură și culă, îndreptează-i în chip nevăzut. Pe clevetitori și hulitori mustră-i înaintea tuturor. Celor care se dușmănesc în verșunare, dăruiește-le pace fără de veste. Și nouă tuturor dragoste unul către altul, pace, evlavie și sănătate cu îndelungare de zile. Pe cei mutați din viața aceasta noastră, într-o dreapta credință și pocăință fă-i să locuiască, împreună cu îngerii și cu toți sfinții. Pentru cei care s-au sfârșit de moarte năprasnică, roagă-l pe fiul tău milostiv să le fie. Iar pentru toți cei răposați fără să aibă rudenii, care să roage pe fiul tău pentru odihna lor singură, fine încetată și caldă rugătoare, ca toți în cer și pe pământ să te cunoască pe tine ca pe o sprijinitoare neînfruntată a neamului creștinesc și cunoscându-te să te slăvească pe tine și prin tine pe fiul tău, cu cel fără de început al său părinte și cu cel de-o ființă Duhul său, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Un sfârșit de săptămână binecuvântat, cu sănătate și bucurie în suflet să aveți, dragii mei. Fiți binecuvântați și fericiți, bucurii și împliniri sufletești alături de cei dragi.